Dar de ce nu vă dați pe aia? Salutare, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Noi suntem pentru un weekend la Shimon, lângă Bran. Am decis să ieșim un pic din București, să facem așa o excursie de toamnă, pentru că e perioada aia în care se văd frunzele foarte, foarte frumos, pădurea își schimbă culoarea, natura în general începe să schimbe culorile dinspre vară înspre toamnă și am decis să venim cu finii noștri pentru două nopți, practic, sâmbătă și duminică, de fapt vineri și sâmbătă, să ne relaxăm puțin, să ne mai conectăm, să ne distrăm, să ne plimbăm. Și aveam în minte așa să fac un vlog. Inițial mă gândeam că poate să fac un vlog cum fac eu de obicei, despre excursie, pe unde ne plimbăm și, mă rog, apar și copiii destul de mult și asta nu mai vreau să se întâmple pe YouTube pentru că ați văzut, îmi taie comentariile. Și m-am gândit să abordez un pic vlogul dintr-o altă perspectivă, mai exact cât costă să mai faci un weekend undeva în România, într-un loc relativ banal și fără mari pretenții și fără cheltuieli foarte mari, cât costă de fapt pentru 4 persoane cazarea, mâncarea, drumul și alte cheltuieli. M-am gândit că ar fi de interes pentru că pentru cei care locuiți în România, cu siguranță știți, au crescut foarte mult prețurile în ultimul timp și mai mult decât atât, surpriza surprizelor, când ai o familie de 4 persoane, cazările sunt mult mai scumpe prin prisma faptului că noi, de exemplu, nu mai încăpem într-o cameră de 2 persoane, deci de obicei, dacă nu găsim o cameră, un apartament, poate cu 2 camere de 2 persoane, trebuie să luăm efectiv 2 camere separate și practic plătim la dublu, față de când, cum plăteam când eram doar noi doi sau Silvia mică. Asta este un lucru care, la care nu pot să zic că m-am gândit în momentul în care am decis să avem 2 copii și poate că nu, nici nu ar fi avut o influență capitală lucrul ăsta, dar e un element care, la care trebuie să ne gândim de fiecare dată când vrem să plecăm undeva. Dacă e vorba să plecăm cu avionul, trebuie să plătim 4 bilete de avion, de obicei integral. Dacă e vorba de cazări din nou și, da, costurile cresc pe măsură ce familia se extinde. Și cu asta închei introducerea. O să vă iau pe, cu noi pe unde ne plimbăm. O să vă spun cu cât cheltuim. O să vă spun și despre cazare și o să vă arăt și cazarea și vă spun exact cât costă. Și la finalul videoclipului, eventual, o să fac așa un total ca să vă faceți o idee. Dar până să trec la partea de cazare, să vă arăt eu aici un gutui superb. Mi se pare așa un etalon al toamnei, gutuiul cu gutoile care trag crengile în jos, exact ca și în caietele cu expresii frumoase. Când eram în general, aveam ceea ce se numea caiet de expresii frumoase pentru compuneri și efectiv încercam să găsim tot felul de epitete și metafore și alte chestiuni de genul ăsta ca să ne ajute când scriam compuneri. Pentru că ne-am hotărât destul de târziu să plecăm în acest weekend, de fapt noi aveam în minte, dar n-am căutat cazare efectiv destul de repede, nici n-am avut o paletă foarte, foarte largă de alegeri, dar am nimerit destul de bine. Finul nostru s-a găsit cazarea asta, se numește pensiunea Ovidiu din Shimon. O pensiune care nouă ni s-a părut că are un preț acceptabil. I-am și spus finului nostru că n-aș vrea să dau mai mult de 600-700 de lei pe cazare pentru weekend, ținând cont că avem nevoie de 2 camere pe noapte, adică ca și cum am fi luat, dacă ar fi fost cameră simplă, 4 nopți de cazare. Și am nimerit aici. Eu la Shimon n-am mai fost niciodată, în zona Branului am fost de foarte multe ori. Shimon e un sat la câțiva kilometri depărtare de Bran. Și am ajuns aseară pe la ora 10 doar. Am plecat de la București la ora 5. Am fi vrut să plecăm puțin mai repede. N-am apucat efectiv. Până la 3 am lucrat. Și după aia am strâns, m-am spălat pe cap și, mă rog, bagaje, chestii, organizări. Și să vă arăt cum arată pensiunea. Așa arată căsuța în care stăm. Mi se pare că arată chiar drăguț. Afară vedeți că are o măsuță cu umbreluță și aici este o zonă de grătar unde vrem să facem un grătar de seară. Are o curte mare, foarte faină pentru copii și ce îmi place foarte mult și doar acum dimineața am observat, este o zonă destul de extinsă de joacă pentru copii, trambulină, tiroliană, nu știu dacă se vede pe film, că poate și soarele, căsuța aceea cu topogan, balansoar, un leagăn, chiar în acest nuc, e foarte fain leagănul respectiv, câteva jucărioare prin iarbă,
o mică zonă de picnic, dacă ai nevoie să vii să stai să-ți supraveghezi copiii de aproape, acolo e o măsuță și, sincer, mi se pare că își merită banii pe care i-am plătit, nu foarte mulți, din fericire. Și m-am întâlnit cu Vlad, care bântuia și el pe aici. Da, sunt de câteva zile aici, v-am așteptat. Să zic ce vreau să fac în videoclipul ăsta, că ție n-am apucat să zic. Mă gândeam să fac videoclip obișnuit, cum facem noi în excursii, dar m-am hotărât să fac un videoclip despre cât costă cazarea, nu cazarea, cât costă un weekend pentru o familie de patru în România. Scump. Mai bine mergeți în Bulgaria. Păi da, dar asta e relativ că e scump. Trebuie să să facem un calcul și să vedem la final exact. Vă arătăm chitanțele la final. Da. Și cum ziceam, pădurea deja începe să-și schimbe culorile și, sincer, mi se pare cea mai frumoasă perioadă anului din punct de vedere estetic, așa cum se schimbă toate, și mă așteptam să fie ceva mai avansat toamna, dar și acum este ora aproape 11 și deja suntem în tricou. Silvia și-a luat pantaloni scurți, astăzi o să fie 25 de grade, cred că puteam să ne aducem și costumele de baie și să facem plajă, dar cumva așteptăm și noi toamna, așa să fie toamna adevărată, dar se pare că cu încălzirea globală și temperaturile astea mari nu mai este ce a fost. Și tot pentru copii, aici mai este un mic loc de joacă cu niște nisip. Asta arată chiar așa de bine. O căsuță, încă un leagăn în copac. Și fetele mele acolo, la masă, le-am făcut ceai. Un pic în pensiune, să vă arăt cum este. Chiar aici la parter este o sală de mese cu bucătărie. De fapt, noi am luat 3 camere sus și am impresia, de fapt, doar camerele respective beneficiază de bucătăria asta, de sala asta de mese. Vedeți că e o masă destul de mare și un spațiu larg, așa pot și copiii au alergat pe aici aseară. E un pic de ecou pentru că e multă gresie și pe pat, mama, sau în rucsăcel? Uite-te și tu. Rucsacul ăla negru. Cum? Rucsăcelul meu? Nu, mama, n-a mea. Unde-am pus eu hainele de copii? Așa. Aici intri în bucătărie. E o bucătărie standard pentru pensiuni. Are frigider, are gaz, au vase, au niște crăticioare, fierbător de apă, ceva aparat de cafea pastile, dolce gusto, cănițe, chestii de genul ăsta, nu are mașină de spălat, are doar chiuvetă și cuptor cu microunde, ceea ce mi se pare foarte important. Vă știți că am avut eu un vlog la un moment dat, acum câțiva ani buni, în care am mers la o cazare în 2 mai și nu avea cuptor cu microunde și mi-a fost foarte greu seara să încălzesc mâncarea pentru Silvia. Deci, curată, chiar foarte curată mi s-a părut cazarea, arată bine așa, dar na, e o cazare așa, basic. Și costul, deci pentru cazare, o cameră dublă costă 180 de lei pe noapte și o cameră triplă 230 de lei pe noapte. Aici sus erau 2 camere triple și una dublă, dar pentru că nu folosim una dintre camere regim triplu, am agreat să plătim 180 ori 4, practic, pentru 2 nopți. Deci 720 de lei noi și finii noștri 230 ori 2, practic, pentru că ei au cameră triplă. Deci, cazarea pentru noi 720 de lei. Asta pentru că luăm 2 camere. Dacă era un apartament disponibil, de obicei ieșim un pic mai ieftin, dar cam pe aici, 600-700 la o cazare basic, să zicem, deci fără foarte mari pretenții. Mic dejun nu avem inclus, ne-am adus noi totul și ieri a cumpărat Vlad de la piață, că și asta aș vrea să punem pe listă. A cumpărat de la piață fructe, le-am pus aici, a adus vreo 2 kg de nectarine, struguri, l-am rugat eu să ia pâine și din asta feliată de la Psibien și pâine împletită, niște sărățele și mezel am mai luat, cam asta așa, niște cremuși pentru dimineață din aia de la piață buni și în total a dat 270 de lei, deci
cumpărăturile de la piață pentru aici, 270 de lei. Nu cred că le vom mânca, tot ce au de la piață, deci s-ar putea ca costul să nu fie integral asociat cu excursia asta, dar oricum, cam pe acolo, să zicem că mai luăm un plus de. Mai vrem să luăm grătar diseară, nu avem încă cumpărată carnea, deci urmează să cumpărăm și carnea, va trebui să mai cumpărăm niște apă probabil, apă minerală, că eu oricum beau de la robinet aici, mi se pare apa foarte bună și mă gândesc dacă mai trebuie să plătim ceva, am zis că mergem să mâncăm o ciorbă la prânz și cam asta. Deci până acum cazarea 720, mâncarea ce am luat de la piață 270. Plus am mai adus eu câteva chestii de acasă, am adus un banana bread, deci un chec să zicem, nu știu cât poate să coste când îl facem, vreo 10 lei să zicem, niște ceai am mai adus, niște condimente, dar haide să zicem că pe astea nu le luăm neapărat în calcul așa, la liniuță. Asta este camera, după cum vedeți nu e o cameră foarte mare, dar este curată și lenjeria de super bună calitate și albă, curată, așa, îmi place. Pernele, puțin cam groase pentru gusturile mele, dar astea sunt foarte discutabile, cu perdeluță și cu o draperie în ton. Are și un mic balconaș aici, care e foarte plăcut dacă vrei să stai un pic pe balcon. Există și un televizor cu TV cablu, internetul e gratis, nu are parolă, un dulap și asta este toaleta, duș cu cabină și, bineînțeles, chiuvetă. Deci așa, pe total, mi se pare un preț foarte bun pentru ceea ce oferă, un preț rezonabil, cu curățenie, curte mare, deci din punct de vedere cazare, cred că aș reveni aici, sincer. În schimb, ceea ce mă enervează și nu are legătură cu cazarea sau cu excursia noastră, este că am două bășicuțe la călcâie. Nu știu cum am reușit. Prima dată când mi-am luat Adidas și anul ăsta, am niște Adidas foarte fain de la New Balance, aurii, și mi-am luat niște dresuri din alea până la genunchi, așa, deci 3 sferturi, cu, nu mai știu cum se numește, imprimeul acela, sau, mă rog, textura aia, plasă, gen plasă, da. Și din păcate așa de tare m-au bătut Adidas și că mi-au făcut bășicuțe, dar nu mi-am dat seama că îmi fac bășici, pur și simplu simțeam o jenă așa și când în sfârșit am verificat, deja bășicuța era spartă și, și la dreapta și la stângul și în următoarele zile tot m-am dus încălțată, nu cu aceeași Adidas, ci cu alte încălțăminte, dar mi-am pus leucoplast și leucoplast am avut din ăsta gen water resistant, adică rezistent la apă, și plastifiat. Și cum mi se usca un pic și mi se făcea cociriță, dacă puneam plasture din asta plastifiat, mi se înmuiau iară și iară se scurgea plasmă din aia, scuze pentru detaliile astea așa, dar așa de tare mă enervează și acum. Și ieri am stat numai în șlapi toată ziua, am lucrat de acasă, am venit pe mașină doar în șlapi ca să mi se usuce, să mi se facă cojiță. Dar astăzi din nou m-am încălțat în Adidas pentru că vrem să mergem la Dino Park și s-ar putea să am nevoie să, da, când umblăm pe acolo, să fiu un Adidas și nu pot să mă duc neapărat în sandale. S-ar putea să fie și frunzăriș și așa, da. Și sunt așa enervată, efectiv. Știți când ai câte o mică chestie din aia care te sâcăie așa? Și asta e camera de 3 persoane, unde stă Vlad cu Silvia. Mă rog, o să facem schimb. Păi ce, acum plătim? Haide! Păi ce, mergem la Dino Park. Mergem acolo la, da, Dino Park și gata. Mergem acasă la noi? Nu, faci și grătar de seară. Dar ce e asta? Camera de filmat. Le plătește tu, Silvia. Pentru toate biletele, 49. Deci, cei 50 de lei. Deci un bilet ar trebui să coste 5 lei. Thank you.
Intrarea din nou parc a fost în total 138 de lei pentru toți patru, 27 de lei pentru copil și 42 de lei pentru adult. A costat 27 de lei pentru că dau discount dacă ești familie de minim 4 persoane, în loc de 32 de lei pe copil, plătești 27. Mie personal, deși sunt adult, îmi place foarte mult aici la Dino Park. Exponatele mi se par faine, așa gen parc de distracții, dar nu chiar atât de chicioase cumva. Adică sunt niște reproduceri destul de echilibrate ale dinozaurilor și în mărime mare. Nu știu dacă se vede acolo în spatele meu, este un dinozaur. Bineînțeles că e foarte plin astăzi, pentru că e sâmbătă, e cald afară, e frumos, deci e normal, suntem și noi aici, nu mă pot plânge. Și da, chiar mi se pare o atracție faină pentru, și pentru copii și pentru oameni mari. E foarte mare parcul. Pentru cei care n-au fost, sunt multe zone de joacă, e un traseu prin pădure, cu dinozauri, multe informații, trivia, adică întrebări pe care le poți pune copiilor și la care poți să răspundă. Sunt și ceva mini chioșcuri, restaurante, mă rog, gen așa mai mult mai fast food și inclusiv traseu prin pădure. Și din nou parc este în Râșnova, asta n-am precizat, foarte aproape de Brașov, de Bran. Tudor pe aici, pe unde? Uite la ouă, la acela. Sunt și câteva zone interactive, este un fel de simulator de erupție vulcanică și o zonă în care te pui cu picioarele și efectiv simți așa cum se bălângăne pământul. Este și un mini cinematograf în aer liber. O traseu prin copaci cu tiroliană și, mă rog, cățărări și chestii de genul ăsta. Deci chiar aici face câteva ore bune, zic că poți să vii cu copii și să se desfășoare în aer liber aici. Da, gustă. De ăsta care a rămas să-l iau cu noi la... Inițial am vrut să mâncăm la restaurantul Sergiana, care este chiar la... baza dealului unde e Dino Park, dar era foarte full și oricum o să povestesc eu un pic despre experiența de non-clienți acolo. Am mâncat chiar aici, lângă parc, se numește Terasa pe Vale, așa se numește. Și am zis că mâncăm numai câte o ciorbă, că vrem să facem un grătar acasă mai încolo. În total am dat 221 de lei. Ca să vă faceți o idee, aici o ciorbă de burtă e 18 lei plus smântână și pâine. Smântâna 4 lei, o felie de pâine 70 de bani. S-a făcut un somn după ce am venit, după ce am mâncat ciorba aia de burtă. Am fost la Kaufland să cumpărăm chestii pentru grătar și eu n-am mers în Kaufland, am stat cu finuța mea în mașină. Am tot povestit și ne-am uitat la desene și am venit acasă, mi-era încă foame. Am mâncat, cred că, două felii cu pâine cu gem și m-a luat un somn total. Și n-am vrut să dorm pentru că tot urlau copiii și tot fugeau dintr-o parte în alta. Dar un pic așa să simt că măcar am stat cu ochii închiși. Mă uit încolo pentru că Vlad făcea semne. Știe că mă enervează dacă urlă sau, mă rog, vorbește tare când filmez. Și atunci mima cum că ar face asta. Și acum mă duc la grătar să văd ce fac băieții. Împreună toți am luat, vă zic, luat că vreo 440 de lei odată la Kaufland, deci hai să zicem la jumate, sau poate ceva mai puțin, că ei și-au cumpărat, cred că, mai multe finii noștri, dar să zicem că încă 200 de lei pentru grătar și ce-o mai luat o sticlă de whisky, mă rog, este de astea așa de băut. Mai bine punem telefonul tău pe foto și îmi conectez camera. Te aud niște vaci așa de drăguțe cu niște talangi la gât. În schimb, este bineînțeles o terasă aici aproape care a dat muzica tare și s-au auzit toți. Bună dimineața! Este duminică. Astăzi o să plecăm peste vreo o oră, două, nu știu exact când.
M-am uitat așa un pic cu inima strânsă pe Google Maps să văd cât facem până la București, pentru că de obicei se face foarte aglomerat pe Valea Prahovei, dar dacă te cazezi în Bran sau zona mai spre Câmpul Lung, poți să o iei invers, spre Câmpul Lung și Pitești. Asta pentru cine e din București, că în rest e altă discuție. Am dormit bine, am căzut lată efectiv la 11, citeam o carte, m-am apucat să citesc acum, tot încep cărți și le mai învârt, citesc mai multe cărți în același timp, Amantul doamnei Shatterley, e o carte destul de bine cunoscută, celebră poate chiar, care a fost scrisă la începutul secolului, mă rog, prin anii 20-30, nu știu exact, dar în orice caz a fost un mare scandal cu ea atunci, pentru că e o carte mai abordează teme mai puțin obișnuite pentru perioada respectivă. Și cu asta am început acum, am aprins un pic aseară, dar n-am mai putut de somn și am adormit. Și vine și Silviuca. Am mai făcut calcule aseară cu cât am mai cheltuit. O să las la finalul videoclipului integral calculul. Și vreau să vă zic că e foarte faină pensiunea asta, chiar aș reveni. Îmi place foarte mult curtea și echipamentele de joacă și faptul că ai spațiu mare și la sala asta de mese, deși nu știu cine știe ce de aranjată, dar prețul, raportul calitate-preț mi se pare foarte bun, așa că o să vă las un link în descriere. Cât a costat? A costat 180 de lei camera dublă pe noapte. Fă tu calculul 180 acum. 180 de lei? Da. Cum ți se pare mult puțin? A, nu-ți dai seama tu încă cam cât e. 180 de lei. Eu aș da 120. Da, cam așa, așa era mai de mult. Când erai tu mică, cam așa era, dar au trecut câțiva ani de atunci. Și în continuare sunt în jlapi, pentru că vă spuneam ieri de problema mea cu bășicuțele de la picioare. Bineînțeles că n-a fost deloc bine că am purtat șosete și Adidas și direct așa. Am încercat să-mi pun o leocoplată, dar nu s-a lipit și oricum cred că nici n-a fi ajutat prea mult. Și iar stau toată ziua astăzi, de aseară stau numai în jlapi. Casă. Ăla era paharul meu de apă, de ce mi l-ai stricat, de ce mi l-ai pus acolo? Silviuța. Nu, te-am rugat să nu îți pui sub, bea apă. Cum iar sunt în slapi astăzi și nu o să mă încalț cu altceva până mâine dimineață, practic, dar să trebuiască să merg la birou, că nu mă pot duce chiar în slapi. Dar o să fiu foarte atentă. Ne-am oprit în drum spre București la o terasă în Târgoviște, la Grătare Găbița se numește. Ne-am tot uitat pe internet, dar erau multe restaurante care erau în centru și n-am vrut să evit centru, pentru că cred că e destul de aglomerat duminică după amiaza. Și aici mâncăm un grătar sănătos, adevărat, cu pâine și cu muștar, clasic. Silvia, să turcă în așa la câți oameni sunt pe aici? Am terminat grătarul. Am gustat niște cârnați foarte, foarte buni, cârnați cu brânză. Mai am văzut că mai se vând și genul ăsta de cârnați, dar știu chiar foarte bune așa și pe grătar crocanți. Fetele chiar au mai vrut, am vrut să mai comandau și nu mai aveau. Așa, și mai voiam să vă spun de benzină. Aici am plătit 105 lei plus 10 lei bacșiș și am lăsat deci încă 115 lei pe această mică masă. Iar benzina, am băgat un plin de benzină când am plecat din București, calculul în jur de 130 de lei dus întors, așa aproximăm că am cheltuit pentru benzină. Mașina pe care o conducem acum e o mașină de serviciu, scuze că te încurc, Vlad, e o mașină de serviciu, am primit de când m-am angajat un Renault Clio pe care am, de la care am și pus o poză pe Instagram atunci, în zilele după ce am primit-o, dar nu am dat detalii atunci. Vreau să vă spun acum că, din fericire, am acest beneficiu și chiar îmi place foarte mult. E un Renault Clio nou și este hibrid, consumă foarte, foarte puțin. Asta e foarte fain că nu consumă multă benzină. Da, și cam asta cred că a fost vlogul nostru din weekendul ăsta. Cred că vă puteți face o idee destul de bună de
cam care sunt prețurile, așa, dacă mergi pur și simplu prin țară și te cazezi undeva la o pensiune obișnuită. Am ajuns acasă, în total am făcut, cred că 4 ore, deci pe la 1 am plecat și pe la, nu, 5 ore am făcut, dar ne-am oprit acolo la grătar, ați văzut unde am mâncat și acolo am stat vreo 45 de minute, cam așa. Scuze, se aud niște copii din stradă. Îmi place că e foarte animată zona, se joacă în continuu aproape fotbal pe stradă și fac și gălăgie, deci scuze dacă i-auziți. Aș vrea să recapitulez un pic totalurile ca să vă dați seama de cât a costat cu totul weekendul. Deci am avut așa, cazarea 720 de lei, mâncarea din piață cam 280, deci ce am dus cu noi. Trenulețul a fost 28, cel cu care am fost la Dino Park. Intrarea la Dino Park 138 de lei. Apoi am fost, după Dino Park, știți că am mâncat o ciorbă și am avut 121 de lei plus 10 lei bacșișul. Apoi am cheltuit la Kaufland pentru grătar și băuturi, ce și mai la băieții și ce mai la diverse, încă 200 de lei. La benzină am calculat noi că ar fi cam 130 de lei. Și apoi grătarul pe care l-am mâncat la venire, ultima masă, practic a fost 115 lei. Deci, în total, am dat 1742 de lei. Atâta iese, din care cazarea a fost 720. Să filmești pe Sofie? Filmești pe Sofie, uite. Sofie acolo. Și uitați ce frumoase sunt mușcatele mele pe balcon. Am scăpat de omizi. Și sunt foarte frumoase. Bun, și deci cam asta ar fi. Eu aș zice că este un cost... Ce, ai scăpat omizi? Da, au fost niște omizi. Eu zic că 1700, circa 1700 de lei ar fi cam costul minim pentru o familie care își ia două camere sau un apartament. Ați văzut că n-am mâncat foarte mult la restaurant, n-am mâncat la restaurante foarte scumpe. Deci probabil că undeva rezonabil ar fi un buget de 2000 de lei, ceea ce este imens, totuși este jumătate din salariul mediu pe țară, poate chiar mai mult de jumătate. Deci scump, aș concluziona. E clar că și noi mergem din când în când, nu ne permitem foarte multe ieșiri de genul ăsta, dar ne bucurăm totuși că avem oportunitatea. 7 zile, 7 zile, 14. Da. Bun, și cu asta vă las și vă mulțumesc tare mult că ați fost din nou alături de noi. Sper că v-a plăcut filmulețul. Vă invit să lăsați în comentarii recomandări de cazări oriunde în țară, pentru că mă urmărește lume din toată țara, dacă sunt cazări bune și cu prețuri rezonabile, restaurante sau orice credeți voi că ați întâlnit și v-a făcut plăcere și poate ajuta pe o familie într-un weekend, într-o excursie de weekend, le aștept cu drag. Dacă v-a făcut plăcere filmulețul, vă invit de asemenea să îmi spuneți în comentarii și, ca de obicei, vă invit să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. În rest, vă pup și să ne revedem cu bine cât de curând. Ciao! Thank you.